Înainte de a demonstra cu Scriptura că ceea ce se întâmplă astăzi în marea majoritate a bisericilor tradiționale sau protestante este o mare erezie, aș dori să vizionăm câteva materiale video. Tradiția este un dialog cu istoria, o actualizare a trecutului și mai ales un reper într-o lume aflată în permanentă mișcare. Prin tradiții și obiceiuri, strămoșii noștri ne devin contemporani. În același timp, noi, cei de astăzi, lăsăm o moștenire materială și spirituală deopotrivă urmașilor noștri. Iar dacă pentru cei din țara noastră păstrarea, dar mai ales perpetuarea tradițiilor reprezintă o datorie de împlinit, cu atât mai mult pentru românii din afara granițelor. Obiceiurile străvechi au fost păstrate și transmise din generație în generație pentru a marca noaptea în care ne luăm la revedere de la anul care a trecut și întâmpinăm cu speranță și bucurie noul an. Sorcova, Plugușorul sau Capra sunt doar câteva dintre tradițiile muntenești care merită continuate. În apropierea Crăciunului pe stil vechi, cete de colindători umblă din casă în casă și vestesc nașterea Domnului. Gazdele îi primesc cu colaci, plăcinte, nuci și vin. În satul Ratuș din raionul Criulene, această tradiție este respectată cu strictețe. Aflată la jumătatea perioadei dintre Crăciun și Bobotează, sărbătoarea anului nou are semnificații multiple, în funcție de zona geografică, de apartenența la o biserică sau alta, de ritualuri rurale sau obiceiuri orășenești. În Biserica Catolică și în cea evanghelică, ziua de 1 ianuarie îi este dedicată Fecioarei și Circumciziei, pruncului Iisus. Biserica Ortodoxă îl cinstește în această zi pe Sfântul Vasile cel Mare, unul dintre cei mai importanți părinți ai bisericii din secolul al IV-lea, mare teolog, considerat și părintele monahismului oriental. În Joia Mare, satele Moldovei miros a pască și cozonac, și asta pentru că, potrivit tradiției, anume în această zi gospodinele fac toate copturile pentru Paște și vopsesc ouă roșii. În tradiția populară, Sfântul Ilie marchează miezul verii pastorale, dată când le era permis ciobanilor să coboare în sate, pentru prima dată după urcarea oilor la stână. Cu această ocazie, ciobanii tineri sau chiar cei maturi aduceau în dar iubitelor sau soțiilor lor furci de lemn pentru tors lucrate cu multă migală. În data de 20 iulie, în calendarul creștin ortodox, dar și în calendarul popular, cel care guvernează satul tradițional românesc, îl celebrăm pe Sfântul Ilie. Dacă din punct de vedere al calendarului creștin ortodox a fost un sfânt cu o viață destul de tumultoasă și cu un final maestos, am spune noi, s-a ridicat la cer în carul său de foc. În calendarul popular al satului nostru tradițional românesc, despre care tot discutăm, este un moment foarte important. Dacă ați poftit la merele dulci, tradiția spune că este bine să așteptați până la sărbătoarea Sfântului Ilie pentru a le mânca. De asemenea, avem o multitudine de credințe și de superstiții legate de această sărbătoare a Sfântului Ilie. Nu mâncăm mere și mai ales mere dulci până mâine, când femeile merg la biserică, le sfințesc și după aceea se întorc acasă și le împart celor dragi și vecinilor. Mai mult de atât, pentru sufletele celor morți exista obiceiul ca femeile să scuture mărul și considerau că cele care picau pe jos erau pentru sufletele celor morți, mai ales pentru sufletele copiilor duși mult prea devreme. În dimineața zilei de Sfântul Ilie se culegeau plante de leac, în special busuiocul, ce erau puse la uscat în podurile caselor, sub streșini sau în cămări. Tot acum se culegeau și plantele întrebuințate la vrăji și farmece. Femeile duceau în această zi busuioc la biserică pentru a fi sfințit, după care, întoarse acasă, îl puneau pe foc, iar cenușa rezultată o foloseau în scopuri terapeutice. Credincioșii sărbătoresc astăzi pe Sfânta Cuvioasă Parascheva. Cuvioasa Parascheva este sfânta care îi ferește pe oameni de boli, grindină, trăsnet și pe copii îi apără de ochi. Cei care nu ajung la Iași merg la bisericile sau mănăstirile din apropiere să se roage pentru sănătate, bunul mers al vieții și pentru înlăturarea necazurilor. În această zi se fac pomeni pentru morții care nu și-au găsit liniștea, au murit fără lumânare sau au fost îngropați fără preot. Credincioșii ortodoxi și catolici prăznuiesc astăzi ajunul Bobotezei. În această zi se ține post negru, se sfințesc casele, iar fetele nemăritate își pot visa ursitul. Din bătrân se spune că cine reușește să nu mănânce nimic în ajunul Bobotezei va fi sănătos și norocos tot anul. Canoanele bisericii învață că în ajunul Bobotezei se ajunează total, iar a doua zi se ia aghiazmă pe nemâncate. Dacă aghiazma mică se poate săvârși ori de câte ori credincioșii doresc acest lucru, aghiazma mare se
se oficiază de 2 ori pe an, pe 5 ianuarie în ajunul Bobotezei Domnului și pe 6 ianuarie în ziua praznicului Bobotezei. În săptămâna patimilor, fiecare zi are o semnificație aparte și obiceiurile sunt respectate cu sfințenie de credincioși. Casa a fost sfințită, fiule, ne vedem peste un an. Sade un pic, domnișorul Popă, adică acum peste un an. Dar ce trebuie să vii la ea, că de aceea e asigurare de motor? Nu e ca la asigurare, e ca la ITP. După 12 luni, dacă mașina e mai veche de 12 ani, trebuie anual. Trăim într-o lume plină de obiceiuri, datini și tradiții. Unele par inofensive, altele chiar frumoase. Dar întrebarea e simplă. Au ele vreo legătură cu voia lui Dumnezeu sau au luat locul ei? Domnul Iisus Hristos nu a fost niciodată blând cu tradițiile care încălcau în picioare poruncile lui Dumnezeu. Cuvintele lui sunt clare și tăioase. În Evanghelia după Marcu, capitolul 7, versetele 7 și 8, el spune așa: degeaba mă cinstesc ei învățând ca învățători niște porunci omenești. Voi lăsați porunca lui Dumnezeu și țineți datina așezată de oameni. Ai auzit? Degeaba mă cinstesc. Asta e valabil și azi. Nu orice ritual sau obicei care pare religios este primit de Dumnezeu. Apostolul Pavel, care și el venise dintr-un sistem plin de tradiții, spune clar în Coloseni, capitolul 2, versetul 8: luați seama ca nimeni să nu vă fure cu filozofia și cu o amăgire deșartă după datina oamenilor, după învățăturile începătoare ale lumii și nu după Hristos. Tradițiile care nu vin din Scriptură, oricâte vechi ar fi, oricâte sfinte le-ar numi oamenii, nu vin de la Hristos. Iar dacă nu vin de la El, de la cine vin? Mulți păzesc zile sfinte care nu sunt poruncite în Biblie. Alții aprind lumânări pentru morți, fac pomeni, colindă în numele unor sfinți, cinstesc icoane, pupă moaște, dar uită de poruncile vii ale lui Dumnezeu. Uită să asculte de El și totul din tradiție. Domnul Iisus a mai spus în Marcu, capitolul 7, versetul 13: și așa ați desfințat cuvântul lui Dumnezeu prin datina voastră și faceți multe alte lucruri de felul acesta. Asta e realitatea. Tradițiile au ajuns să suflece mânicile Scripturii și să o dea la o parte. Și adevărul trist e că mulți oameni nu înțeleg că tradiția nu are nimic de a face cu Scriptura. Nu o găsești în paginile Bibliei. Oamenii au lipit de cuvântul lui Dumnezeu sărbători, obiceiuri și superstiții închipuite, care n-au fost niciodată poruncite de El. Dar Dumnezeu nu ne lasă întuneric. El ne cheamă înapoi la adevăr, la cuvântul lui curat, la o credință bazată pe ce este scris, nu pe ce s-a moștenit. Isaia, capitolul 8, versetul 20, ne dă testul: la lege și la mărturie, căci dacă nu vor vorbi așa, nu vor mai răsări zorile peste poporul acesta. Nu spune la tradiții și la canoanele moștenite, ci la lege și la mărturie, adică la Scriptură. Oameni buni, când Satana l-a ispitit pe Domnul Iisus, Mântuitorul nu i-a răspuns cu tradiții sau cu păreri, ci cu Scriptura. De fiecare dată i-a spus: este scris. Iar Matei 4:4 confirmă acest lucru și putem găsi și în Matei 4:7 sau în Matei 4:10. Dacă Domnul Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu, a biruit prin este scris, atunci și noi avem datoria să ne bazăm tot pe ce este scris. Nu pe datini, nu pe obiceiuri, nu pe ce se face. Deci dacă un lucru nu stă scris în Biblie, e clar, suntem pe o pistă greșită. Poate ți se pare greu să te desprinzi de ele, dar Domnul nu ne-a chemat la forme goale, ci la viață, la adevăr, la lumină. Alege azi să lași la o parte ce omenesc și să urmezi ce este scris. Cum spunea și Petru în Faptele Apostolilor, capitolul 5, versetul 29. Trebuie să ascultăm mai mult de Dumnezeu decât de oameni. Nu ce ți-a spus omul te va judeca, ci ce ai ales tu să faci. Domnul Iisus Hristos spune în Apocalipsa, capitolul 22, versetul 12: iată, eu vin curând și răsplata mea este cu mine, ca să dau fiecăruia după fapta lui. Ai auzit bine? Fiecăruia după fapta lui. Nu după ce ți-a spus preotul, nici după ce ți-a zis pastor, nu după tradițiile moștenite, ci după ce ai făcut tu, după faptele tale. Domnul ne-a spus clar în Ioan, capitolul 5, versetul 39. Cercetați Scripturile, pentru că socotiți că în ele aveți viața veșnică, dar tocmai ele mărturisesc despre mine.
Repet, cercetați Scripturile, nici de cum tradiția. Nu e păcat să întrebi, nu e rușine să cercetezi, e responsabilitatea ta. În Faptele Apostolilor, capitolul 17, versetul 11, ni se dau drept exemplu iudeii din Berea, unde Biblia spune: iudeii aceștia aveau o inimă mai aleasă decât cei din Tesalonic. Au primit cuvântul cu toată râvna și cercetau Scripturile în fiecare zi, ca să vadă dacă ce li se spunea este așa. Cercetează și tu. Nu te mulțumi cu ce ai auzit. Deschide Biblia personal. Caută dacă datina ta e acolo. Dacă nu e, lasă-o. Dacă e, trăiește-o. Așa cum spune și Ieremia în capitolul 29, versetul 13. Mă veți căuta și mă veți găsi, dacă mă veți căuta cu toată inima. A fi creștin nu înseamnă să mergi orbește după învățătura unui preot sau unui pastor. A fi creștin înseamnă să studiezi tu în fiecare zi cuvântul și să-l trăiești. Singurul lucru pe care îl cere Dumnezeu de la noi creștinii ca să putem moșteni viața veșnică este acesta. Bunule învățător, ce trebuie să fac ca să moștenesc viața veșnică? De ce mă numești bun? Bun este unul singur, Dumnezeu. Cunoști poruncile. Să nu prea curvești, să nu furi, să nu ucizi, să nu faci mărturie mincinoasă, să cinstești pe tatăl și pe mama ta. Bine, la toate acestea le-am păzit încă din tinerețea mea. Îți mai lipsește doar un singur lucru. Du-te de vinde tot ce ai și împarte la săraci și vei avea o comoară în cer. Apoi vino și urmează. Dar suntem negustori, bogați! Cu greu va intra un bogat în împărăția cerurilor. Este mai ușor pentru o cămilă să treacă prin urechea acului decât pentru un bogat să intre în împărăția cerurilor. Tot ce ați văzut mai devreme în acele materiale video nu are nimic de a face cu Scriptura. Sunt doar porunci omenești, datini, obiceiuri și cum mai doriți noastră să le spuneți. Cercetați Scripturile. Amin.